Școala pentru bine și rău 1. Școala pentru bine și rău 2. O lume fără prinți. Școala pentru bine și rău 3. Până la adânci bătrâneți. Școala pentru bine și rău 4. În căutarea gloriei. Bună și bine ați revenit pe canalul meu. Sper că mă mai știți, eu sunt Maria. Așa, în această seară vă voi prezenta o serie care se numește Școala pentru bine și rău. Este foarte frumoasă. Sunt cărți puțin groase, foarte puțin groase. Nu poți să zici că mor la cât de groase sunt. Cam a treia ar fi. Și a patra. A treia și a patra. A treia și a patra sunt cele mai groase. Primele două sunt cele mai scurte. Mă rog, prima este mai lungă. Dar, mă rog, nu prea contează. Este vorba de două fete. Două prieteni cele mai bune. Sophie și Agatha. Și ele sunt foarte diferite. Sophie e plină de rochițe roz. Arată exact ca o prințesă. În timp ce Agatha e exact opusul. Doar în negru și arată mai mult ca un om rău. O infractoare? De ce nu? Și ele trăiesc într-un sat. Satul se numește Gavaldon. E un sat un pic ciudățel. Pentru că în fiecare an, într-o zi anume, sunt luați doi copii, răpiți de fapt, și duși, după o legendă, în pădurea nesfârșită, unde exista o școală, școala pentru bine și rău, unde copiii învățau să fie eroi și răufăcători din povești. Așa că în fiecare an primeau, tot la fel, câte o cutie cu cărți. Cutia era semnată Școala pentru bine și rău. În aceste cutii se găseau niște cărți fabuloase noi. Și oamenii observau că personajele din cărți semănau cu unii copii răpiți. Foarte multe personaje semănau cu copii răpiți. Așa că cele două fete, mă rog, mai mult Sophie, își dorește să ajungă la școala pentru bine, unde e plin de prințese și prinți. În schimb, Agatha ar fi foarte, foarte potrivită pentru școala pentru rău. Dar când sunt răpite, observă că nu se întâmplă tocmai tot ce-ți dorești. Mai sunt și perturbări. Asta se întâmplă în cartea 1, unde cele două află că nu poți să îți închei nu poți să scapi de povestea ta dacă nu o trăiești. Altfel, ele nu se pot întoarce în Gavaldon. Trebuie să-și trăiască propria poveste pe care o scrie un stilou numit Povestrașul în turnul directorului școlii. Scrie și scrie singur. Câte o poveste pentru fiecare copil. Și cele două încearcă să scape, pentru că ele vor să se întoarcă acasă. Dar mai greu. În a doua carte, cele două sunt deja acasă. Reușesc să ajungă acasă. Numai că, printr-o dorință a fetelor, mă rog, mai mult a Agatei, cele două reajung la școala pentru bine și rău, dar descoperă că aceasta nu mai este școala pentru bine și rău, ci e școala pentru băieți și fete. Băieți și subtitlu? Da. O lume fără prinți? Da. Școala pentru fete. Unde fetele învățau să se descurce singure, fără băieți, fără prinți. Pa, pa. Și băieții, fără fete, fără prințese. Adio. Am înțeles. Deci, nu sunt mai bine. În cartea a treia, deja e un pic de love story. De pe cartea 1, pe 2, pe 3 și pe 4. De fapt, love story între cine? Apare un prinț? Da. Dacă îl știți pe regele Arthur. Așa. E ok. Dacă nu îl știți, spun eu cine este. A fost un mare rege.
al Angliei, în general. Al Camelotului, dacă voi mai ușor așa. Dacă îl căutați, îl găsiți. Și Și fiul lui, în Tedros, carte se numește Tedros. da, ajunge la Așa, Scuzați? sănătos. școala pentru băieți, școala pentru bine și începe un love story. Sophie îl place pe Tedros, Tedros îl place pe Agatha, Agatha nu-l suportă în prima carte, hai că prin a doua începe Deci e așa, un triunghi un fel de amoros. triunghi, care Tu ai reușit să termini această nu, mai serie? am cartea a patra. După cartea a patra, gata, pot să... În cartea a patra nici eu nu știu ce se întâmplă. Știu primele 3 cărți. A patra încă mai am. Da, mai ai de citit la ea. Am înțeles. Dar totuși ai vrut să faci Cu toate recenzia seriale, pentru așa. că îți place. Da. Și... Da. Fiind... Deci ele reușesc până la urmă, să înțeleg și eu, reușesc până la urmă să-și facă povestea. Deci reușesc să ajungă acasă, din câte am înțeles, nu? Da, problema este că în momentul în care ele se întorc, povestea lor continuă. Am înțeles. Și atunci... Și trebuie să o termine. Mhm. E ciudat. Mi-ai zis tu ceva, ai spus că ți-a plăcut foarte mult ceva, o poezioară Da. care... Este o poezioară care apare la fiecare început de carte. Uitați, aici, o arăt pe prima. Și cum sună? Poți să o citești ca să... În pădurea seculară, pentru bine și rău e o școală. 2 turnuri asemănătoare, unul pentru pui, unul pentru răi. Degeaba încerci să scapi, că nu o să reușești. Doar printr-o poveste poți să izbutești. Este ceea ce spuneai tu. Exact. Și aici deja după ce începe love story-ul ăsta, Lucrurile se complică? da, Tedros o place pe Agatha, Agatha începe să-l placă pe el. Tedros, după ce pleca de la școală, urma să devină rege în Camelot. Scuze, o mică pauză? Scuzați? Și pentru asta, scuzați. Aveam nevoie să beau apă. Și să sufrați, mă rog. Să continuăm. Și în cartea a treia se complică. Tedros urma să devină regele Camelotului și, ei bine, Agatha să fie regină. Wow! Agatha normal poate să accepte, numai că Sophie are alte planuri. Din cartea a doua îi trimite pe Tedros și Agatha în Gavaldon, iar ea rămâne împreună cu directorul școlii. La școală. La școală. Directorul școlii este un bătrân de maxim... A trecut peste 100 de ani, numai că totuși Sophie se prezintă ceva de genul... Nu știu dacă vedeți. Așa. Vi se pare că mai arată bătrân? Nu. Nici Are o mie. vrajă făcută? Da. El nu o plăcea pe Sophie, numai că trebuia să convingă cumva. Adică Așa apare... Da. Apare încă cineva. Directorul școlii care în fiecare carte numai că nu-și face prezența până în 3 și 2. Nu-și face simțită prezența. Exact. Până atunci, am înțeles. Și da, în 3 Agatha și Tedros se întorc și începe o luptă ciudată pentru că foarte multe personaje din povești vechi mor. Gavaldon nu era protejat pentru că erau foarte, foarte mulți cititori. Adică oameni care citeau. Am înțeles. Așa se numeau, cititori. Și? Dispar? Nu mai sunt cititori? Nu, dar odată ce poveștile aveau un final trist, copiii nu mai citeau. Nu mai vroiau să mai citească. Pentru că cine vrea să citească o poveste cu final trist? Nimeni. Așa că copiii încep să arunce cărțile în foc și asta slăbește scutul din Gavaldon, care nu le permitea celor răi să intre. Și, de fapt,
Asta își dorește directorul. Și o să fie o luptă între niște răfăcători înviați din morți. Devine complicat. Sunt niște zombi, dacă înțelegi. Deja... Un fel de zombi care nu mănânc pe nimeni, ok? Adică sunt oameni scoși din morți Ca să sperie? ca să sperie și ca să lupte. Bine. Are o armată de morți. Bine. E complicat. Citiți în carte. Aflați. E simplu. Dacă citești cartea, e simplu. Devine simplu. Și spre final, Sofia de făcut o alegere grea. Rămâne cu directorul școlii, iar acesta îi omoară pe prietenii ei, sau rămâne cu Agata și Tedros, prietenii ei, și îl omoară pe directorul școlii. Are două alegeri. Fie păstrează inelul pe care le-a dat directorul școlii, fie îl aruncă. Două soluții. Și se va citi în carte, nu? Se citește în carte ce alegere face. La a patra carte, de-abia ai început-o, din câte am Abia am înțeles. început-o, dar... Ce subtitlu are? În căutarea gloriei. Exact. Este ultima carte din colecție. Neapărat trebuie să citesc. Începe cu încoronarea lui Tedros. Sună bine? Sună. Nu este. Tedros e pus la încercare. Scoate sabia Excalibur, o sabie legendară. Da. Te poate tăia orice. Din piatră, așa cum a scos-o Arthur. Haideți să o băgăm într-o piatră. Tedros aruncă cu ea, nimerește în balcon. O scoate sau nu? Asta e întrebarea. Eu am citit deja, dar vă las să descoperiți. Am înțeles. Deci cam asta ar fi... Da, este o colecție Seria. frumoasă. Vă recomand. Chiar dacă e love story-ul ăla, pentru unii, este, dacă nu mă înșel, ce vârstă este? Cred că undeva 13. Încercați? 13 plus 10, de ce nu? Eu am citit la 9 ani. 9 ani jumătate. 9 ani jumătate, mă rog. Da, nu știu exact pentru Nu ce... scrie nu unde, pentru ce vârstă e. Dacă aflu, vă spun. Cam atât pentru azi. Mai venim. Adică o să mai apar, pentru că mai am vreo 3 cărți de prezentat. 3 sau 4 cărți de prezentat. Ok. De curând. Așa că, pa și spor la citit!